Vă salut, oameni buni, și bine ne-am regăsit la un clip. Vreau să fim sinceri astăzi și să vorbim de o problemă pe care sigur 100% măcar o dată în viață unii dintre noi au avut-o. Problema mahmurelii. Da, asta e, trebuie să vorbim și de așa ceva. Fie că am folosit o pastiluță, fie că am folosit ceva mai tradițional, toți a trebuit să scăpăm de această problemă, o problemă foarte, foarte dureroasă. Doar cei care au trecut până așa ceva știu despre ce e vorba. Eu astăzi vreau să vă vorbesc puțin despre una dintre soluțiile care putem lua în momentul când avem o problemă din asta, mai ales dimineața după o noapte grea, mai ales că vin sărbătorile. Și știți cum e, după sărbători mai trebuie să dăm așa frumos sentimentelor, mai ne întâlnim cu prieteni, cu rudele apropiate, în familie și poate mai bem un pahar în plus. Asta e, o spunem. Cu ce ne refacem noi? Haideți să vă arăt cu ce. Ia priviți ce am aici. O să pun într-un pahar ca să observe mai bine. Ia priviți. O să și beau puțin. Mamă. E jale, o bunătate. Deci nu vă gândiți acum că eu am avut o noapte grea. Nu. Merg foarte mult cu mașina și nu prea am permis să fac chestii de genul ăsta. Moderat, mai consum și eu, dar să știți că înainte, da. Înainte, acum ceva timp, recunosc că mi-asum ceea ce spun. Mai erau anii tinereți. Acum deja e altceva. Dar ce să facem? Trebuie să folosim și aceste metode pentru că inevitabil trebuie să ne refacem cumva, să ne revenim în formă. Sau dacă nu știți cum să zice, cui pe cui se scoate. Dar vedeți când s-a înțepenit și al doilea cui, gata, s-a ales praful, cum spunem noi la țară. De ce am făcut acest clip sau de ce îl fac acest clip? Nu să vorbesc despre aceste metode, pentru că o mare parte dintre noi le știm. Fie că suntem cu probleme, am explicat mai devreme, fie că avem nevoie în bucătărie, această licoare, această zeamă de varză, să-i spunem, sau moare, sau cum se mai numește în alte zone, pentru că mai au și alte denumiri. Deci uitați-vă cum e. Este destul de ok, limpede. Și dacă și dumneavoastră vreți să aveți o zeamă de varză de calitate, haideți să vă explic în câteva vorbe cum fac eu să obțin această zeamă de varză. Nu mă dau vreun mare meseriaș acum pentru că nu sunt, dar de-a lungul atâtor ani în care știți cum e la țară, ce-ți trebuie? O varză la butoi, ceva prin coteț, să spunem așa, cu cocin sau mă rog, cum se numesc în alte părți, mă refer aici la porc, un cartof, o fasole și ceva la butoaie de amigene și cam poți să intri în iarnă liniștit. Bine, nu uităm lemnele, dacă stăm la țară și avem nevoie de lemne. Dacă stăm în altă parte și avem gaze, deja e perfect. Bine, nu acum, că am înțeles că s-au scumpit foarte rău. Eu văd, cel puțin, când merg la stație să încarc, s-au schimbat ceva lucruri, dar nu despre asta este vorba. Să revenim la treburile noastre. Deci dacă noi vrem să avem această zeamă de varză să fie limpede, frumoasă, gustoasă și vorba aia la îndemână, trebuie să ținem cont de anumite reguli. Care ar fi acele reguli? Cred că cel mai indicat ar fi să mergem exact unde ținem varza la murat, ca să vedeți și dumneavoastră cum se ține, în ce condiții și să vorbim puțin cum obținem această zeamă de varză să fie gustoasă, limpede, nu sărată și, nu în ultimul rând, cred că e cel mai important lucru, să nu aibă floare. Da? Haideți cu mine să vă arăt. Haideți să desfacem și butoiul, capacul la butoi. La varza murată. Foarte tare. Cam așa arată. Acest bolovan, această piatră, cum puteți observa, este o piatră puțin mai așa. Trebuia să vin cu mănușă de plastic ca să vă arăt dumneavoastră. Nu, domnule, că nimeni, eu unul cel puțin nu stau cu mănuși de plastic să vin să... Eu bag mâna, mă spăl bine pe mâini și bag mâna și scot de acolo. Vedeți, este o piatră un pic mai diferită față de celelalte pietre. Este o piatră care sarea, saramura nu o afectează, nu o descompune. Din această cauză am optat
Am găsit-o undeva într-un rod de multe, ceea ce vă recomand și dumneavoastră. Vedeți cum arată? Și acesta ține presat ca varza să fie acoperită de zeamă. Este una dintre regulile care face ca zeama de varză să nu facă floare și varza să nu se înmoaie. Una dintre reguli. Bine, sunt mai multe reguli, dar asta este una dintre ele. O altă regulă care ar da un gust mai deosebit zemei de varză și ar fi așa mai limpede și mai ok, putem să punem, să o menținem fără floare, un pliculeț, 2, depinde de cantitatea de varză murată, să punem un pliculeț, 2 de conservant în această zeamă. Nu va face floare. Dar să folosim așa niște ingrediente puțin mai naturale, eu folosesc busuiocul. Busuiocul băgat în zeama de varză, între verze, pus câteva bucăți din această plantă. Ați văzut că busuiocul stă, să vă și arăt ce să mai... Că uite, am observat aici deasupra. Dăm asta la o parte. Ia priviți-l. Busuiocul. Bine, am mai ieșit și cu niște bețe din alea de mărar, pentru că și din astea punem. Bun. În afară că stă presată varza cu ajutorul acestei pietre și acestui gretar, trebuie să amintim și pritocitul, care este unul dintre procederele cele mai importante pe care noi le facem în momentul când punem varza. La 2-3 zile după ce am pus varza, trebuie să pritocim varza, să o vânturăm, mai bine spus. Cum putem face? Ori dăm zeama de varză jos într-o găleată și o punem înapoi și repetăm acest lucru de câteva ori pe zi, timp de, nu știu să zic așa, o săptămână jumătate, ori dacă nu, un furtun băgat în partea inferioară a butoiului și suflând de mereu, se face așa o agitare a zemei de varză și până asta noi ajutăm puțin zeama ca să nu facă floare și să aibă gustul așteptat, gustul și culoarea așteptată. Acum, fiecare face cum știe și cum a învățat. Dar un rol important în a obține o zeamă de varză bună, curată, limpede și varza la rândul ei să fie tare și de calitate, este cantitatea de sare pe care noi o punem în apă când pregătim zeamă. Unii pun mai multă sare, unii pun mai puțină. Eu vă spun cât pun eu. Deci eu la 10 litri de apă, la o găleată de apă, pun undeva la 10 linguri de sare. Sau, dacă vreau puțin mai sărată, dar mie nu-mi place mai sărată, pot urca 12, 13 până la 15 linguri de sare. Asta nu știu cum o pregătiți. Dar vă spun sincer, cu cât este mai multă sare, cu atât gustul este mai rău, mai sărat și atunci nu putem să mai consumăm varza murată. Știți prea bine, când e zeama prea sărată, varza se ia, se lasă într-un recipient cu apă rece, la desărat, în care adăugăm câteva bucățele câteva felii de pâine. Și atunci apa și pâinea va scoate sarea care a fost pusă în exces în varză. Deci încă un secret pe care vi l-am spus. Dar la mine nu este cazul, pentru că eu folosesc mai puțină sare și totul este ok. Deci este o zeamă curată, limpede. Priviți? Este exact ce v-am arătat. Gustul este un gust deosebit și ne ajută de multe ori, nu numai pe noi bărbații, chiar și pe doamne, la diferite rețete de mâncare și în ultimul rând este bună și pentru sănătatea omului, aduce beneficii organismului în mai multe moduri, dar aici documentați-vă, eu știu, dar nu pot să-mi dau cu părerea pentru că nu sunt vreun nutriționist sau vreun doctor sau, mă rog, cine se ocupă cu așa ceva. Varză, bucăți de hrean, o bucată de gutuie, un măr, o pară. În ultimul rând, dacă vreți să-i schimbați culoarea, se poate pune și o varză, 2 roșii. Varza roșie transformă zeama într-un rozaliu, așa să spunem. Dar gustul este cam același. Dacă nu puneți varza într-un butoi și optați pentru un recipient de lemn, pentru că și eu înainte la părinții mei aveam așa ca o tocitoare, să spun, din lemn și puneam varza acolo. Se consuma și mai multă, pentru că știți cum era înainte, erau alte probleme. Atunci trebuie foarte mare atenție
acordată locului unde punem butoiul sau tocitoarea. Trebuie pus într-o zonă unde căldura este constantă, este mai cald ca afară, nu trebuie lăsat afară pentru că varza nu se va mura. E clar. Așa, în 2-3 săptămâni, varza poate să fie murată. Noi o punem undeva după Sfântul Dumitru. Cum se pune varza, nu vă spun, pentru că sunt conștient că și dumneavoastră știți, aveți idee. Eu v-am spus câte ceva despre cum obținem zeama de varză bună. Acum în comerț găsim și zeamă de varză și varză murată, nu mai sunt așa de mari probleme. Dar fiecare om gospodar trebuie să-și pună și el acolo un butoi de varză, să aibă pentru bucătărie sau, de ce nu, pentru problemele pe care vi le-am spus eu mai devreme, pe care le mai avem noi, bărbații. Deci, oameni buni, zeama de varză nu dăunează grav sănătății, cum spune. Zeama de varză ajută mult omul când este la necaz. Așa că noi, domnilor, ar trebui să avem mare grijă ca să nu fie an în care noi să nu punem varză la murat. N-am decât să vă spun toate cele bune, să ne revedem mai curând și ar fi bine să nu avem nevoie de această zeamă de varză decât așa să gustăm de poftă, nu să fim obligați din alte motive să o consumăm. Numai bine!